Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Meme și ca de fiecare dată vă reamintesc că sunteți minunați și puternici. Astăzi vin către voi cu previziunile pentru ziua ce urmează. Să vedem ce ne spune energia, ce mesaje putem descărca din câmpul colectiv, din mentalul colectiv, la nivel de potențial. De aici vă rog tare mult să luați doar informațiile care rezonează cu voi. Ce nu, să lăsați deoparte. Vă mulțumesc tuturor celor care îmi sunteți alături, pentru că îmi sunteți alături, pentru mesaje, pentru sprijin și suport. Iar dacă ești aici pentru prima dată și te regăsești în modul meu de lucru sau în mesajele pe care le auzi, rezonezi cu mesajele practic, te invit să te abonezi și să apreciezi și tu acest clip. Emisiunea de astăzi are două variante de răspuns și avem doi ași de cupe. Astăzi unul de culoare verde turcoaz și unul de culoare roșu. Două alternative aici, două variante, vă alegeți voi, numărul 1 și numărul 2. Voi începe cu cel de culoare verde turcoaz. Să vedem. Povestea ta este o chestiune legată de informație astăzi care circulă sau poate fi și o chestiune legată de energie, să mergi undeva și să simți locul, să nu-ți convină locul, să nu-ți convină ceva ce se întâmplă în jurul tău și să nu poți pune exact punctul pe i. Poate fi vorba despre chestiuni administrative, poate fi vorba despre contracte de tot felul, poate fi vorba despre o schimbare care implică spațiul locativ, familia sau ceva din trecutul tău, care trebuie depășit. Trecutul nu ne ajută, în esență noi nu avem acces în trecut, a rămas doar la nivel de memorie și pentru că omul se conectează foarte mult la durere și la negativitate, avem această tendință de a retrăi trecutul fără să ne dăm seama că nu ne ajută. Practic, dacă ne concentrăm pe ceea ce avem acum, avem șansa să ne remodelăm viitorul. Este o încheiere aici, care sigur că aduce la pachet și un alt început, pentru că atunci când ceva se termină, implicit, altceva nou începe. Iar aici avem Marte și Luna, și avem ca mesaj un războinic calm, împăciuitor, mediatorul, găsirea soluțiilor, dar sub o formă foarte calmă, foarte non-emoțională, să spunem, foarte obiectivă. Astăzi, uite, se face dreptate cumva în povestea ta de viață sau ai tu rezultate mai bune pentru că vei avea și cum să obții acele rezultate. Ajungi la o concluzie sau ar trebui să te uiți la situația ta de viață un pic mai calm, chiar dacă poate ți este greu, pentru că așa vei vedea mai obiectiv ce poți face și cum poți face. Și aici mesajul este: meriți, ai valoare. Fie povestea ta de viață este foarte importantă, ceva valorează foarte mult pentru tine și acum este cumva necesar să te calmezi pentru a putea să schimbi deznodământul acestui subiect, ideilor pe care le ai în minte, fie este vorba despre faptul că vei avea dreptate cumva, reușești să faci ceva anume care te ajută să mergi către următoarea etapă. Poate fi vorba despre un schimb de mesaje, este o zi pentru schimbare, se poate schimba ceva și la nivel de comunicare, și la nivel de contracte, și la nivel administrativ, și când vine vorba despre rutina familiei tale, și când vine vorba despre rutina ta. Se repetă de 2 ori numărul 23. Ceva din intuiția ta îți spune că reușești sau ai putea să iei această informație și să te gândești, uite, am o șansă. Avem și roata destinului aici. Ia uite, și în alta preoteasă. Deslușește astăzi ceva foarte important. Aveți foarte multe arcane majore sau doar arcane majore. O zi excelentă pentru a trece peste o piedică, provocare, situație. O zi excelentă prin care voi reușiți să ieșiți dintr-o poveste, să faceți ceva ce vă doriți sau
reușiți pur și simplu în activitatea voastră zilnică să duceți la bun sfârșit responsabilitățile pe care le aveți. Pentru unii dintre voi este vorba de acel moment în care iei o hotărâre majoră pentru viața ta și te îndepărtezi de o structură veche, de un grup de oameni care nu îți sunt benefici, de un loc de muncă care nu te mai ajută să evoluezi, de o situație care te-a supărat. Practic, întorci spatele supărărilor astăzi și este absolut senzațional. De ce? Pentru că această conjunctură astrală, care deși este tensionată, în esență este foarte echilibrată. Dacă nu ai trece prin aceste stări, nu ai înțelege faptul că trebuie să închei ceva important, că trebuie să faci un pas în față fără frică. În zona relațiilor, mai ales cei care sunteți singuri, aveți aici un admirator secret. Aveți o persoană care fie este în jurul vostru, fie este coleg de muncă, fie are legătură cu ceva, zona administrativă. Poate fi un om pe care l-ați întâlnit sau pe care îl puteți la nivel de potențial întâlni când voi faceți niște lucruri care au legătură cu serviciul vostru. Fie sunteți pe drum, treburi de genul acesta. Pe de altă parte, s-ar putea să aveți aici pe cineva în preajma voastră, dar care nu are curaj, fie să-și dezvăluie identitatea, fie să vă spună ce simte pentru voi. Sau mai poate fi varianta, în sfârșit cineva are curaj și începând cu această zi se creează povestea, astfel încât persoana respectivă să-și dezvăluie sentimentele pentru voi. În zona relațiilor de cuplu, să fiți atenți pentru că s-ar putea inconștient, în comunicarea pe care o aveți, să lezați sentimentele celuilalt. Într-un cuplu, în permanență, trebuie să ținem cont că suntem doi implicați. În permanență există aici percepția mea și percepția ta. Când ajungem să discutăm din percepție, atunci suntem subiectivi. Când ne mutăm ideile în zona perspectivei, cumva avem capacitatea să fim obiectivi. Așadar, în această perioadă, mai ales pentru că fiecare zi modelează un nou potențial pentru viitorul apropiat, este important să fii atent la ceea ce spui, la mesajele subtile sau să discuți mai degrabă sincer, clar, ceea ce vrei să spui, pentru că omul de lângă tine nu-ți ghicește gândurile. Mai poate fi vorba despre faptul că astăzi, în familia voastră, lumea este așa deschisă la nivel intuitiv și partenerul, partenera, copiii, familia vă simt practic energia și lucrurile încep să meargă din ce în ce mai bine. Este o zi mai lejeră din acest punct de vedere, parcă lucrurile se așează fără ca voi să verbalizați ceea ce vreți să obțineți sau ceea ce vreți să faceți. Cineva intuiește foarte bine nevoile voastre. Cei care sunteți în perioada aceea de separare, să știți că aici energia vă transmite următorul lucru și în mod evident fiecare om are povestea sa de viață și trăirile noastre sunt atât de diferite încât nu le-am putea enumera pe toate. Doar că energia vă spune astăzi să vă prețuiți pe voi și să vă uitați către viitor, pentru că în trecut nu vă puteți întoarce. Indiferent ce a fost acolo, indiferent ce s-a întâmplat acolo, există o șansă să vă schimbați povestea de viață. Această șansă poate fi orice. Ideea este să vă îndepărtați de durere și să nu mai retrăiți ce s-a spus, ce ați simțit și așa mai departe. Poate așa reușiți printr-o vibrație înaltă să manifestați un potențial în care și fostul sau fosta să intre pe aceeași frecvență, pe această vibrație mai înaltă și să mai aveți o șansă la relație. Cu toate că aici mesajul este mai degrabă: valorezi, contezi mai mult de atât, respectă-te pe tine, iubește-te pe tine, pentru că poți avea parte de iubire și de ceea ce îți dorești. La nivel de plan material,
apare o surpriză, ceva te bucură astăzi, nici nu știi, nici nu te aștepți și vei vedea că lucrurile, cel puțin în zilele ce urmează, sunt mai liniștite. Parcă ori tu nu te concentrezi foarte mult pe această zonă a planului material și îți vezi mai degrabă de viața ta și de planurile tale personale, ori pur și simplu cumva se încheie o perioadă de confuzie și parcă lucrurile încep să fie mai optimiste la locul de muncă sau când vine vorba despre bugetul tău. Iar din perspectivă emoțională sau în planul medical, să spunem, aici este o foarte bună ocazie să-ți faci singur așa o scanare a propriului corp și a propriilor tale trăiri, a simptomelor pe care le ai sau a durerilor pe care le resimți zilnic în cazul în care resimți așa ceva. Pentru că te poți documenta acum și te poți îndrepta către o stare mai bună de sănătate. Sunt remedii aici naturiste. Ar trebui cumva să ai mai multă grijă de ceea ce faci când vine vorba despre sănătatea ta. Unii dintre voi s-ar putea să faceți niște drumuri către analize, alții dintre voi s-ar putea să obțineți niște programări sau acum vă vin ideile să vă ocupați și de voi. Să vă liniștiți un pic și să vă ocupați și de voi. Roata destinului are ca și clarificare 5 de spade. 5 de spade, să știți că apreciază libertatea. Când vine vorba despre noi la nivel individual, este spațiul nostru, este pe de o parte un fel de compromis, pe de altă parte este foarte multă activitate mentală, sunt foarte multe gânduri, așa cum am menționat, axa aceasta a comunicării și a cunoașterii, cumva devine totul clar și uite că am această libertate sau acum mă pot mișca, acum știu ce am de făcut. Este la nivel intelectual povestea deslușită astăzi. Regina de bâte, 9 de bâte, 6 de spade. Ai capacitatea de a lua singur o decizie. Ai capacitatea de a face singur niște lucruri, chiar dacă poate un grup de oameni sau o anume persoană simți că te-a exclus. Poate înainte unde erai exclus, acum ești inclus. Se ține cont de deciziile tale, cineva îți cere sfatul astăzi sau poate pur și simplu ai tu experiență, ar trebui să nu te mai temi să faci ceva anume, pentru că ai experiență și pentru că vei avea abilitatea de a supraviețui, abilitatea de a rezolva indiferent de aspectele necunoscute în care te regăsești acum. Deci astăzi nu este o zi pentru a te teme de necunoscut, nici pentru ambiguitate, oricât de neclară ar părea perioada ce urmează, să știi că tu o traversezi cu bine. Te vei descurca indiferent de situație, indiferent de poveste. Mai poate fi vorba aici la locul de muncă despre faptul că ești obligat sau trebuie să te supui unor reguli, în timp ce tu ești mult mai pregătit decât oamenii din jurul tău cred despre tine, tu ești mult mai capabil să faci niște lucruri și faci aceste lucruri repetitive, poate îți vine o idee și vrei mai mult de la viață și uite, fie urmezi niște cursuri, fie intri pe mediile acestea online, aplici la alte locuri de muncă pentru că te-ai săturat de perioada pe care ai avut-o recent să faci același lucru în fiecare zi, dar și pentru că îți poți îmbunătăți abilitățile și uite că vei găsi o soluție care să te mulțumească atât profesional cât și personal. Aici avem Mercur retrograd. 5 de spade acesta, așa cum am spus, are cumva energia unui Mercur retrograd sau ceva ce s-a întâmplat recent. Uite că acum se soluționează. Doar ce l-am avut pe Mercur în perioada de retrogradare și lucrurile vor căpăta sens. Acum se soluționează. Rezolv niște chestiuni foarte importante. Pot fi și aspecte legate de distanță, pot fi și aspecte legate de călătorii, pot fi și aspecte legate de zona comercială, de zona contractuală, care se pot soluționa. Aici avem un semn de apă,
care este fie Rac, fie Scorpion, fie Pești, sau Luna în aspect tensionat cu Jupiter. Jupiter este înțelepciunea și Luna are această notă foarte emoțională, are capacitatea de a scoate din subconștient, practic, fricile noastre. Și uite că le poți îndepărta prin curaj. Ai forță. Dacă vrei, poți. Ai determinare, ai voință, ai tot ce trebuie să reușești să soluționezi ceva foarte important. Și aici sunt provocările despre care am vorbit și ne spune mesajul să iei o hotărâre, vorbim despre chestiuni de la locul de muncă sau vorbim despre capacitatea ta interioară de a te vindeca. Pot fi aspecte legate de zona medicală, pot fi aspecte legate de zona profesională sau pot fi aspecte care te supără pe tine, ceva ce ai tu acolo pe suflet, care se poate soluționa pentru că vei găsi o cale. Ori vorbești cu cineva și te liniștești, ori în sfârșit înțelegi niște lucruri foarte importante și sigur că îți capeți libertatea. Practic este o perioadă cu foarte mult liber arbitru, să știi. Viața ta depinde doar de tine. Și ai acest as de cupe care spune regenerare. Regenerare la nivel emoțional dacă tu ții cont de faptul că ești important, pentru că noi toți suntem importanți. În funcție de cât de multă importanță îți dai tu, dar nu la nivel egotic, ci la nivel așa uman, empatic, vei vedea că lucrurile se rezolvă mai ușor. Primești veștile pe care le aștepți. Și uite, avem serotonină, vești bune, deznodământ favorabil, reușită, bucurie. Aștept să te bucuri și te poți bucura. Potențialul este de bucurie. Aici avem o pastilă de liniște, un calmant. Calm, totul se rezolvă. La locul de muncă, uite, pot fi niște tensiuni sau poate în zona aceasta financiară, nu știu, te gândești la niște aspecte, la niște reparații, la bani, la traiul zilnic, dar să știi că reușești să rezolvi ceea ce te stresează. Steaua, sigur că da, pentru că ai cale liberă înainte. Nu sunt blocaje aici. Niște cursuri sau studii pe care le poți face. Și aici avem îndrăgostiții. Poate fi ceva legat de relația ta. Acum se clarifică ceva în relația ta, sunt zile bune, dacă ai familie, un cuplu deja format, sau poate fi vorba despre o perioadă în care să te liniștești și să te hotărăști, să te gândești foarte bine la ce ai avut, la ce ai trăit alături de cineva și să vezi cât de mult te-a influențat acea relație, a evoluat, n-a evoluat, ți-a făcut bine, nu ți-a făcut bine, pentru a te putea desprinde dacă suferi. Iar aici avem, tu ești raza mea de soare. You are my sunshine, my only sunshine. Pot fi niște vești foarte bune din partea cuiva care până acum, dacă nu a vorbit cu tine, a fost foarte stresat, a fost epuizat, cineva nu a avut acces să comunice cu tine, a avut o stare, a avut diverse provocări, cineva acum poate dezvălui un adevăr, cineva acum îți spune ce are pe suflet sau tu poți spune cuiva. Sigur că da, ce ai pe suflet. Uite, o perioadă de liniște, o perioadă bună. Pentru alții dintre voi este momentul potrivit ori să faceți niște analize, ori să vă interesați despre cauza din spatele simptomelor. O mână de ajutor din partea unui prieten foarte bun. Pe de altă parte, aici este cineva care se joacă, cu care poate ați avut de-a face, care pleca, venea, voia să fie foarte liber, acesta este arhetipul vărsătorului, sau aveți de-a face, ați avut de-a face cu o persoană care ține foarte mult la spațiul său propriu, la timpul său liber, pentru că vărsătorul este atipic. Când vine vorba despre interacțiune, el iubește, da, și iubește și spațiul său și atunci, uite, cumva se pot
pune acum bazele unui nou mod de a fi, sau poate fi vorba despre locul de muncă unde ceva se integrează, ceva se stabilește, o procedură, o negociere, o discuție pe care o ai, duce către un deznodământ fericit, către un potențial mai bun pentru tine. Ai această capacitate de a ieși din roată, de a sfârși ceva, de a finaliza ceva. Am un vecin harnic, dacă se aude să știți că nu am ce să fac, am așteptat o oră să termine și ei tot nu terminau. Unii dintre voi primiți niște vești și veți fi ghidați către ce direcție să mergeți. Vreți să știți către ce vă îndreptați și veți vedea semne, veți înțelege, veți ști voi, veți vorbi cu oamenii din jurul vostru. Inițialele sunt Z, N, L, E și din nou N. Totul se întâmplă la dublu. Intrați în acord, ori cu ceea ce vă doriți, ori cu cineva. Atenție la tot ceea ce ține de electricitate. Știți cum se întâmplă să vi se electrizeze părul. Sunteți foarte încărcați în câmpul electromagnetic de electricitate și ar trebui să o descărcați, fie prin băi, fie prin împământare, realmente ca la priză, pentru că altfel veți fi în tensiune, veți fi neliniștiți și nu veți ști de ce. Noi, prin faptul că folosim într-una electricitatea, suntem încărcați și ar trebui să mergem desculți pe pământ. Dacă trăim în orașe mari, este mai greu, dar poate aveți cum să faceți aceste lucruri sau să stați prin preajma plantelor, a copacilor, a animalelor. O perioadă de liniște, zen. Este un potențial foarte bun să reușiți să faceți ceva aici. Știu că repet, dar când simt și mesajul clar se confirmă. Să nu vă grăbiți. Efectiv, să nu vă grăbiți. Mergeți încet, acționați cu calm, gândiți-vă bine, nu vă grăbiți. Acesta este mesajul pentru voi. Veți vedea că veți avea această capacitate de a stăpâni situațiile, de a nu vă ieși din fire. Vă vin idei. Electricul este guvernat, o ce ține de electricitate, de Uranus. Veți vedea că apare soluția, uite așa, pur și simplu magic. Sunt soluții pentru o zi reușită, pentru o perioadă bună. Vă mulțumesc tare mult! Vă doresc să aveți o zi minunată, merg către următorul grup. Dacă ai ales acest astecul pe roșu, să vedem ce spune energia astăzi. Oh, ce frumos! Numărul 5 și chakra plexului solar. Încrederea în schimbare. Potențial de schimbare în care trebuie să ai încredere. O situație care este în plină schimbare și ai nevoie de curaj, voință, determinare și încredere în tine însuți sau însăți. Și aici avem surrender sau să te lași purtat de modalitatea în care se desfășoară pentru tine în acest moment treburile, ziua sau ceea ce te înconjoară, pentru că ai un potențial fabulos să te ghidezi foarte bine intuitiv și să simți foarte bine energia celor din jurul tău. Floarea pasiunii. Mergi foarte mult pe intuiție și încearcă să simți, pentru că vei vedea că intuiția ta nu dă greș. Să îți arăți sprijinul celor din jur sau cineva din jurul tău te sprijină. Mai poate fi vorba aici despre faptul că mediul înconjurător te ajută. Comunitatea, situația, contextul îți este favorabil. Trebuie doar să ai încredere și să pășești către ceea ce faci, către ceea ce vrei să faci, sau să ai încredere că nimic nu este permanent dacă ai vreo situație complicată și vreo provocare, pentru că o poți depăși. Numărul 40. Cu cât ești mai stăpân și mai încrezător astăzi în ceea ce vrei să faci, în ceea ce gândești, cu atât mai repede poți schimba ceva anume. O situație,
stare de spirit, o discuție. Ce vrei tu acolo să faci cu viața ta? Trei de bâte, încredere, optimism, magicianul, ca și la celălalt grup, pajul de monede, cu mult realism, 8 de monede. Mergi înainte pe calea ta pentru că reușești. Exact așa spune energia pentru tine în această perioadă. Ai capacitatea pentru că ți se deschid drumurile. Ai capacitatea pentru că ai suport, exact cum am spus, ești sprijinit să faci ceva concret. Ai ajutor din partea oamenilor sau pur și simplu intuiția te ghidează pe tine să fii omul potrivit la locul potrivit. În zona relațiilor aștepți niște vești bune sau vrei să se schimbe ceva în bine? Sigur că da, doar că nu îl poți schimba pe cel de lângă tine, ci doar pe tine. Iar acest aspect, să știi că te poate ajuta să schimbe energia dintre voi, pentru că, evident, persoana de lângă tine, văzând că tu ești liniștit, văzând că tu ești hotărât și responsabil, se poate mula mai ușor. Se poate, există potențialul să se muleze mai ușor și să se adapteze mai ușor. Aici este cineva care se poate adapta la niște cerințe pe care tu le ai acum. Dacă în acest moment ești singur, există un potențial foarte bun să apară cineva în viața ta și să fie cineva responsabil, să fie cineva conform nivelului tău de așteptări, atâta vreme cât nivelul tău de așteptări este unul foarte realist. Este floarea pasiunii aici. Este un vânt al schimbării și este un vânt care aduce o schimbare fermă, sigură. Cei care sunteți în relații deja formate, treceți de la idei la fapte. În perioada ce urmează, pentru voi, potențialul să faceți niște lucruri concrete este posibil. Puteți face lucrurile pe care le gândiți, planurile voastre de viață, ce aveți voi pe lista de responsabilități este realizabil. Aici avem și copii implicați, toată lumea știe locul, mai este și vorba despre faptul că aveți un echilibru în familie sau puteți atinge un echilibru în familie. Și dacă sunteți voi copiii și dacă voi sunteți părinții, aici se întâmplă niște lucruri bune când vine vorba despre acest context al familiei. Se poate vorbi cu cineva, unii dintre voi s-ar putea să aveți de a face cu persoane foarte ferme, care astăzi nu se abat de la ceea ce au în minte. Dacă vreți să faceți ceva și așteptați un moment ca partenerul vostru de viață să fie disponibil, acum batem fierul cât este cald. Acum este momentul potrivit să faceți ceva concret. Iar cei care sunteți în perioada aceasta de separare, să știți că aici există un potențial, dacă voi doriți, să remediați ceva sau să trageți o concluzie, dar este o concluzie cu un deznodământ foarte realist. Parcă vă îndepărtați așa de o perioadă de visare și lucrurile devin mai accesibile pentru voi. Orice ar însemna accesibil pentru voi. De asemenea, și voi aveți de a face sub o oarecare formă cu o persoană care, să știți că ține la propriile idei. Este o persoană destul de fermă și de hotărâtă. Acum, în ce direcție? S-ar putea să fie o persoană care mereu a așteptat din partea voastră ceva și pentru ca voi doi să puteți forma din nou un cuplu, persoana respectivă ar trebui să fie de sine stătătoare, să fie responsabilă pentru sine sau să vă demonstreze, să vă arate vouă că aveți pe cine vă baza. Că este de cuvânt, că se poate ține de promisiune, că este prezentă 100%, așa cum aveți voi nevoie. Să vedem mai departe, luna, regele de spade, puterea și pajul de spade. În zona profesională, să știți că voi așteptați niște lucruri sau sunteți pe punctul de a schimba ceva, iar dacă nu sunteți pe punctul de a schimba ceva și ceva nu funcționează în viața voastră profesională sau la nivel financiar, puteți să vă suplimentați veniturile sau puteți purta
cu încredere, o discuție, o negociere, pentru că se poate. Exact acesta este mesajul potrivit. Chiar dacă vă temeți, chiar dacă, uite, până acum nu a fost momentul potrivit, în acest moment, în viitorul apropiat, există potențialul să ajungeți la un numitor comun în această zonă financiară, fie cu un superior, fie să aveți mai mult curaj să cereți ceea ce aveți nevoie, fie să vă găsiți un alt loc de muncă inclusiv. Poate fi o promovare pentru unii dintre voi și asta implică niște cursuri noi sau responsabilități noi la care să vă gândiți foarte bine, pentru că vă vor solicita foarte mult mental. În zona medicală, cumva aveți niște supărări și nu știți de unde vin. Și cel mai indicat este să cereți sfatul unui specialist. Somatizați foarte ușor, este un nivel foarte mare de stres aici, este epuizare mentală, stresul. Stresul din cauza rutinei, stresul din cauza vieții pe care o avem, stresul din cauza atmosferei foarte încărcate, a poluării, pentru că da, inhalăm fel și fel de chestii toxice fără să știm. Și atunci puteți cere ajutorul, pentru că veți vedea lucrurile se deslușesc. Voi aveți aici, să știți, foarte mult sprijin și un cadru potrivit să lămuriți o situație complexă de viață și să vă testați cumva abilitățile de comunicare. Pentru simplul fapt că avem acea opoziție a lunii din Săgetător cu Jupiter din Gemeni, cumva este fix momentul potrivit să spuneți ceea ce aveți pe suflet, pentru că vă veți elibera. Scăpați de o tensiune. Pe de altă parte, atenție la tensiunea arterială, atenție la tot ce ține de respirație. Când pășiți, dacă pășiți greoi, atenție la aceste lucruri, iar alții dintre voi aici s-ar putea să aveți niște discuții, fie dacă aveți copii în școală, în zona învățământului, să fie acolo o mică tensiune, să nu vă simțiți voi foarte comod când vine vorba despre cadrele didactice, despre noul an școlar, sau poate unii dintre voi vă simțiți eliberați, liniștiți, știind că ai voștri copii sunt pe mâini bune. Pentru voi să știți că este energia foarte stabilă și sunteți susținuți să reușiți să faceți ceea ce vă propuneți. Vă trece ceva prin minte, acționați, dar acționați imediat. Nu amânați, nu zăboviți. V-a venit ideea, acționați, pentru că veți vedea, veți fi foarte mulțumiți. Reușiți să faceți foarte multe lucruri, majoritatea, să spunem, lucrurilor din ceea ce vă propuneți. Reușiți să faceți ceea ce vă propuneți. Manifestăm. Să vă fie foarte clar, foarte limpede ce vreți să faceți. Și să fiți puțin precauți în perioada ce urmează, mai ales în zona aceasta a tensiunii arteriale, a inimii, a circulației sângelui. Pe de altă parte, exact cum am spus, să fiți foarte atenți, pentru că există o tendință să vă suprastimulați, să vreți să faceți foarte multe lucruri deodată, sigur că reușiți, dar apoi veți fi foarte obosiți. Atenție la aceste aspecte. Poate ar trebui să fiți în echilibru, pentru că justiția asta spune, da, știu că îți dorești multe lucruri, dar trebuie să le faci pas cu pas. Și aici avem animalele de companie. Aveți suport din partea oamenilor dragi sau din partea unor oameni normali la cap în vremurile noastre, care sunt raționali, care sunt oameni de încredere, care ce spun aia și gândesc, fără mesaje ascunse. Mai pot fi discuții, mesaje în legătură cu animalele de companie sau cu animalele pur și simplu, să știți că nu vorbim aici doar despre animale, poate aveți o fermă sau poate aveți persoane care cu asta se ocupă și pot fi chestiuni legate de aceste aspecte. Poate există aici un stres legat de prietenii voștri blănoși, pentru care acum puteți
să știți, rezolva. Se pot rezolva niște lucruri, uite, se pot rezolva. Ceva necunoscut devine cunoscut. Se face lumină într-o poveste și sunteți mulțumiți de rezultat. Trebuie să interveniți într-o anume direcție. Pe de altă parte, sunt oameni care vă ajută. Aveți de-a face cu niște oameni care vă dau niște sfaturi și sunt sfaturi concrete, aplicabile pentru viață, fără niciun fel de interes. Să vedem ce ne spun și talismanele. Ce nerăbdare! Ce nerăbdare! Ia să vedem ce a ieșit de aici. Atenție la ce semnați sau la ce spuneți. Poate fi o mică confuzie în comunicare astăzi, însă ori cereți sfatul, ori fiți foarte atenți la ceea ce vi se spune pentru a evita orice situație complicată, un pic dramatic. Dar s-ar putea unii dintre voi să fiți un pic necăjiți, un pic supărați, doar că puteți găsi sprijin și suport. Exact așa, cereți ajutorul pentru că puteți reuși. Serotonina, bucuria, ca și la celălalt grup, bucuria. Uite, mulțumiți de un rezultat. Ceva vă iese bine. Să te bucuri de lucrurile mici. Ai o bucurie în relații. Se vindecă ceva. Te înțelegi mai bine cu partenerul. Poți cunoaște pe cineva. Când vine vorba despre omul de care te-ai despărțit, afli niște vești. Chiar dacă, nu știu, stați de vorbă și de acolo te vei convinge singur sau singură dacă merită sau către ce te duce următoarea etapă. O perioadă de stabilitate, o perioadă pe care o poți stabiliza, mai ales la nivel financiar, pentru că vine cu belșug. Vești bune, te înțelegi mai bine cu ai tăi copii, se echilibrează o situație. Un lucru este cert, exact așa. Este un lucru cert. Uite, din nou, sprijin. Aveți mult ajutor sau ar trebui să cereți ajutorul atunci când vă simțiți copleșiți de anumite lucruri, direct la țintă. Exact cum am menționat, fără ocolișuri astăzi, dar să fiți atenți la ce spuneți, adică fără ocolișuri nu învărs tot amarul, ci spun ceea ce am pe suflet, dar rațional, echilibrat, elegant. O perioadă foarte creativă sau aveți foarte multă forță să manifestați, mai ales când vine vorba despre lucruri care sunt de vibrație înaltă. Uite, un potențial să te eliberezi de un stres major. Este o perioadă foarte bună pentru încredere. Aici avem arhetipul peștilor. Elementele pe care le-ai traversat recent, în spate, de fapt, ca scop, responsabilizarea ta, responsabilizarea cuiva din preajma ta. Ar trebui să fii mai atent sau cineva ar trebui să fie mai atent, iar tu ar trebui să iei în calcul dacă ești exclus, ignorat dintr-o anumită poveste. Inițialele sunt L, F, L și I. Uite, se umple ceva, ți se umple contul bancar, ți se umple paharul, îți intră niște bani, trebuie să completezi niște acte, trebuie să semnezi niște acte. Atenție la ce semnezi. Atenție la documentele pe care îți pui semnătura, citește-le cu atenție. Atenție la greutăți, la ce ridicați, unde puneți piciorul, cum puneți glezna, cum faceți ridicarea respectivă, la mușchi, la întinderi. Pentru unii dintre voi aici se face lumină când vine vorba despre cineva care a plecat. Ori cineva care a plecat se întoarce sau abia așteaptă să se întoarcă și aici vorbim despre copii, unde voi aveți un stres, stați cu gândul la ei, fie abia așteptați să ajungă cineva sau să discutați cu cineva și acolo să fiți atenți să nu existe derapaje emoționale. Să vă stăpâniți. Regele de spade spune că te poți stăpâni sau este aici cineva care nu își arată emoțiile, dar în esență ori îți dă dreptate, ori vrea, dar își păstrează cumpătul. Vrea să spună ce simte, ce gândește, dar își păstrează cumpătul. Se abține. Iar pentru alții dintre voi este
ascensiune. Ori la locul de muncă, ori în sensul că ajunge să stați de vorbă cu cineva care vă ajută și sigur că vă ridică, vă scoate dintr-o problemă, ori este vorba despre voi și scara voastră de valori care se poate schimba și, uite, vă puteți aminti ceva sau vă convingeți de o situație, o informație acum este validată. Eu vă mulțumesc tare mult. Vă doresc să aveți o zi minunată, să ne reauzim cu bine data viitoare. Pa, pa!